Still a great pleasure to see every one of you. Thank you very much for coming. So, for some of you who don't know me, my name is Ismail Hotar and I am the team manager for sales and marketing at Synology. And my job is to give a short opening, to give you some information. So, today, in my part of presentation, what you will be able to see is some of the big milestones and achievements in Synology's almost 26-year-old history. So we are a relatively young company. And as I go through these achievements and milestones, I want to emphasize that this couldn't have been done without all of you here. So thank you to all of you once again from my side. And I'll start with a small wrap-up. So most of you have heard of this before and have seen it, but I still want to stress where we come from and some grassroots achievements. So Synology was founded in the year 2000, and actually our vision was to become a software company for myriad of different storage solutions. So we were actually designing an operating system that was supposed to be used on different storage devices, different backup media and so on. However, we quickly realized that, first of all, it's really hard to place our product without a carrier. And then we also added our first disk station in 2004, DS101. And this is actually where the things take off. So this is the first big milestone where Synology becomes this symbiosis of hardware and software, and we really start delivering our solution to the world. Our next big solution, and something that is not talked about too much, but I really want to stress on this, is our surveillance station. So in 2009, Synology also added a whole surveillance lineup to its products. And surveillance station is basically our VMS solution. Over the time, it has become a really mature product, and today it can really be a good competitor and go head-to-head with biggest names in the industry in this segment. As the years went on and development progressed, we also had to answer to many questions that were coming from the market, and actually in 2017, Synology launches its C2 platform. Basically, C2 platform, for those of you who don't know, this is our cloud solutions. And this is not your traditional cloud, because we are after all a NAS vendor, but we have realized that due to the growing demand from the market, we had to bring this kind of solution to the market. So basically C2 is a complementary solution that you can utilize together with the Synology ecosystem to really utilize all of its power. Then another thing that I would like to stress in my timeline here is that in 2018, Synology has developed its Active Business Suite. So this is what you refer to usually as Active Backup for Business. And this is our big milestone and a big kickoff in the world of providing backup to the businesses and to the general consumers. So this is our first real enterprise solution, and to this day, it's a very powerful one. However, 2025 maybe marks the biggest breakthrough for Synology, and this is really the year where we have really decided to take a giant leap and go into the world of enterprise. And actually today's presentation will, in the second part of the presenting, will actually stress on this, and it will show you what are the exciting products that are coming out this year. However, like I said, without the whole ecosystem, many things wouldn't be possible, but thanks to all of you, Synology can really boast with some big numbers. And for example, at the moment we have more than 14 million installations worldwide. We are also protecting more than 25 million different accounts. And at the moment we have over 2 million connected cameras. I will just take a little break here to tell you that if you decide to use Synology as your surveillance deployment, you can use more than 9,000 different camera models and other modules and other 100 devices. But you will also see
some exciting developments that are coming in this segment, especially when it comes to Synology and development of its own cameras. Now back to all of the data that I have mentioned across different platforms that we support. If you would calculate all of this, we are actually storing or securing more than 350 exabytes of data, and we are actually having more than 260,000 business clients. We are also very proud of the fact that we are really a trusted company, and that over more than half of Fortune 500 companies use Synology in one way or another. To really show you that this is the direction we are going, we have also been present in the Gartner peer review, and we are there with 99% recommended rating by the customers, and we have 4.7 out of 5 stars in the primary storage section based on our customer reviews. Now, like I said, all of these achievements and milestones are only possible if we work well together with all of you partners, and here I would like to thank first the distributors, our tier 1 partners that are listed on this slide in the alphabetical order. So they are Also, IT Direct, and last thing, I also would really like all of you to give a little round of applause for them, because without them, Synology wouldn't be here. Now, when we move from tier 1 to tier 2, it's actually what forms this sales ecosystem. And I also want to, I couldn't have listed all of you on one slide. I also want to really thank all of our resellers for all your hard work and all your dedication, because together we are only able to get to the customers and actually to solve all of their pain points and to achieve our mission. On this slide, I am also sharing with you and reminding you about the Synology Partner Program, and I'm encouraging all of you to actually take your time to review it, to also get certified, because by becoming certified you can deliver not only better knowledge to the market, not only that you will close more deals, but also you have a chance to earn more. After all, that's what we are here for, yeah? So, I want to just remind you of the time and the schedule of the SIT dates. And one important note is that all of the reseller partners who are with us today are actually eligible for 1+1 promotion, meaning if you book one of the SIT courses, you can get a credit note reimbursed through the distributor of your choice for the second one. The dates you can find on the slide. So the first one is coming up very shortly. It's actually on 9th and 10th of April. This is the DSM architect. Then you have the backup architect, which is on 29th and 30th of April, followed by the surveillance architect, which is on June 5th and June 6th. And I also want to say that those who have 2 certificates can essentially become already gold partners. That would give you that eligibility. If you have 4 certificates with at least 2 employees, then you can become a platinum partner. If you have more questions about this, you can talk to me, you can talk to Silvio, or you can send us an email to r_sales@Synology. But yeah, we are there for you. So with this, I'm going to wrap up my part of the presentation. So thank you once again for your attention and for your time for coming. I hope you will enjoy the evening. In the second part, Silvio will take over to present more about the updates and when it comes to solutions and products for this year. And also stick around until the end. There will be some awards that we will be giving out. There's also going to be an entertainment session. I heard that there is a famous magician in town, and he should be coming here to interact with some of you. And stay as much as you want. There will be an open bar and dinner. I would like to network with you and talk to you about whatever topic you want to. Thank you very much. Silvio, the floor is yours.
Bună ziua! Pentru aceia dintre noastre care nu mă cunosc deja, numele meu este Silviu Niță, sunt Command Manager la Synology pentru România și Moldova. Mă bucur extrem de mult că suntem astăzi împreună, că ați acceptat invitația noastră și sper să vă, în minutele următoare, să vă transmit câteva informații interesante cu privire la produsele noi Synology. Dar mai întâi de toate, după această privire de ansamblu asupra dimensiunii și impactului ecosistemului Synology, aș vrea să analizăm puțin contextul în care aceste rezultate se încadrează. Dacă ne uităm la, pentru că indiferent de produse și specificații tehnice, sunt câteva criterii cheie care influențează deciziile IT din ziua de astăzi. Dacă ne uităm la echipamentele de stocare, cu siguranță doi parametri cheie sunt securitatea și eficiența și cu siguranță ei definesc continuitatea business-ului și buna funcționare a unei infrastructuri moderne. Să discutăm mai întâi un pic de partea de securitate. Dacă ne uităm în ansamblu asupra tuturor industriilor, observăm că provocările sunt în mare parte similare și acestea sunt date de gradul ridicat de digitalizare, creșterea semnificativă a volumului de date, extinderea infrastructurii pe mai multe locații, ceea ce adaugă un nivel suplimentar de securitate, un nivel suplimentar de complexitate infrastructurii. În acest context, partea de securitate IT nu mai este un task numai al departamentului IT, este un task al întregii organizații, de care depinde, bineînțeles, continuitatea business-ului și stabilitatea financiară a companiei. Având în vedere amenințările în creștere, în special cele de tip ransomware, noi la Synology abordăm această parte de securitate IT pe trei direcții diferite. Mai întâi, protecția proactivă a datelor, detecția în timp real a amenințărilor și măsuri de recuperare rapidă a datelor în caz de probleme. Dacă vorbim despre protecția datelor, aici avem mecanisme de criptare de date, avem mecanisme de ce furnizează imputabilitatea datelor cu tehnologie OR. Putem asigura protejarea la login cu aplicații Secure Sign-in, two-factor, multi-factor authentication. Mergem mai departe, în ceea ce privește detecția în time, în timp real, avem aplicația StudioSite, cu care putem vedea în timp real activitatea de logare la aplicații, putem vedea în timp real cine accesează ce tip de fișiere și în cazul în care sunt activități suspecte, putem lua măsuri instant. Una dintre ele, dacă aplicația ActiveProtect detectează posibile atacuri gen ransomware, trimite alerte în timp real către administratori prin crearea de snapshot-uri și pe baza acestor administratorii pot să notifice compania și să ia măsurile necesare pentru remedierea situației. Pentru recuperarea datelor oferim aplicații de Hyper Backup, Snapshot Replication, cu care putem readuce datele foarte rapid și repune business-ul în stare de funcționare în timp relativ scurt. Un al doilea factor extrem de important este partea de eficiență, la fel de important ca și securitatea. În condițiile creșterii extrem de mari a volumului de date,
o infrastructură modernă, este practic definită de un echipament de stocare inteligent și de asemenea cu utilizare eficientă a spațiului de stocare. Să privim puțin la portofoliul de soluții Enterprise din momentul de față. Știți deja de echipamentele LS, Rackstation, care sunt utilizate pe gamă largă în toate ariile de business, de la clienți mici până la clienți foarte mari pentru activități de stocare, backup, data sharing. Da? Avem mai departe echipamente din seria UC pentru aplicații critice care se bazează pe controlor activ-activ și mai sus deja folosite pentru din seria FS cele care necesită flash, care necesită o latență foarte mică și au nevoie de un IOPS foarte mare. În plus, față de acestea, avem două game de produse, PAS și GS, și vom vorbi un pic mai în detaliu, slide-urile următoare, prin care putem adresa, practic, o gamă mult mai largă de cerințe. Și dacă ne uităm pe cele două dimensiuni, cu seria PAS putem adresa cerințele pentru soluții critice, cu o latență foarte mică, sub o milisecundă, practic vorbim de tier 0 de gamă de stocare a datelor, iar cu seria GS mergem într-o altă zonă de storage distribuit, stocare pe obiecte și cantități mari de date de zeci de petabytes. Dar să vedem un pic mai departe. Așa cum am spus, seria GS vine ca răspuns, este răspunsul Synology la cerințele pieței de a servi o cantitate foarte mare de date nestructurate și în acest sens Synology va lansa pe piață în H2 acest an soluția GS 3400, care este prima soluție de storage distribuit scale-out de la Synology. Întrebarea firească, prin ce se diferă, de ce deosebesc soluțiile de storage scale-up de cele scale-out? După cum bine știți, storage-urile tradiționale scale-up la acestea capacitatea de stocare se crește prin adăugarea de unități suplimentare de stocare la hostul principal, practic fiind dependenți de un singur host. În mod diferit, la echipamentele gen scale-out, cum este această GS, Station, extinderea se face prin adăugarea de noduri suplimentare într-un cluster. Normal, putem crește mult mai mult capacitatea de stocare și fiabilitatea este mult mai ridicată. Și o să detaliem în slide-ul următoare logic de ce fiabilitatea este mult mai ridicată. Normal, în ceea ce privește managementul, partea de Quantum Station fiind un management similar cu binecunoscutul management Station, interfață friendly, cu toate funcționalitățile și cu o capacitate flexibilă de stocare. Ca un detaliu, rămânem aici, ca un detaliu, seria GS poate fi scalată până la 48 de noduri, doar ca să faceți o imagine, este primul produs din seria GS, până la 48 de noduri și o capacitate de 11,5 petabytes. Da? Și este primul echipament din această gamă, storage distribuit, scale-out.
Un alt echipament extrem de important din portofoliul Synology, care este deja disponibil și sunt deja primele referințe în piață, este un echipament full NVMe, care targetează zonele clienții cu nevoie de aplicații cu capacitate maximă și latență foarte mică, sub o milisecundă. Aceste tipuri de echipamente practic sunt optimizate pentru workload mission critical. Aici vorbim de containeri rapizi, Kubernetes, hipervizori, VMware, Citrix, Hyper-V, baze de date, SAP, Oracle, SQL și aplicații critice AE. Dacă ne uităm la arhitectură, este o arhitectură 100% NVMe și aici vorbim de hard discuri SSD cu interfețe U3 NVMe, care sunt conectate direct la procesor pe interfețe PCI Express. Vorbim de utilizarea protocolului NVMe over Fabrics pentru accesarea rapidă a datelor și pentru a se optimiza la maxim potențialul acestei soluții. În plus, ca și interfețe de rețea, putem oferi 4 interfețe de 100 de giga sau 12 interfețe de 25 de giga. În ceea ce privește performanțele, cu această soluție putem lucra până la 2 milioane IOPS pentru citiri random 4K, 30 de gigabits pe secundă pentru citiri secvențiale și, așa cum am menționat deja, latența este sub o milisecundă, ceea ce poziționează echipamentul acesta într-o zonă high-end, competiție cu brandurile mari, gen NetApp A800. În ceea ce privește continuitatea business-ului asigurată de aceste soluții, ele sunt create de așa natură încât au o arhitectură activ-activ, ceea ce permite automatic failover atât la nivel de storage, la nivel de rețea și controlere, astfel încât downtime-ul este minim. Bineînțeles, ele sunt construite să respecte 100% aplicațiile de regulile de backup 3.2.1.1.0. Adică, fiind aplicații, vorba de aplicații foarte critice, să mergem până la asigurarea că datele salvate sunt în stare bună de funcționare în caz de replicare. Ca și portofoliu, în primă fază va fi disponibil echipamentul PAS 7700 și în axel întâi pe acesta este o arhitectură full NVMe care se poate scala, despre interfețe de rețea vorbit, care se poate scala până la 1,6 petabytes cu șasiuri suplimentare, da? În condițiile de eficiență maximă și acea latență foarte mică. Este și o variantă ceva mai ieftină, soluția PAS 3600, care se bazează pe discuri SATA și este pentru dimensiuni mai mici. Mergem mai departe. Un alt echipament care a fost lansat anul trecut la Synology și este deja foarte popular în piață, este soluția Active Protect, o soluție dedicată de backup. Este numai pentru backup față de alte echipamente care suportă multiple aplicații. Acest echipament îmbină în mod eficient partea de hardware cu partea de software și în ceea ce privește portofoliul de produse, avem de la echipamente de backup cu capacități mai mici de stocare, gen de pe 320-340 pentru branch-uri, până la echipamente folosite pentru main office, de pe 7400-7200, care pot funcționa și pe post de controller
și practic pot controla centralizat mult mai multe site-uri și revin site-urile următoare, arată până unde se poate scala. În ceea ce privește partea de configurare, este extrem de simplă, setup-ul este undeva în jur de 10 minute și primul task de backup durează aproximativ 5 minute, deci în total am vorbit de 15 minute pe momentul în care despachităm cutia și avem realizat primul task de backup. Este un tip extrem de scurt pentru o soluție enterprise profesională. În ceea ce privește sarcinile, task-urile de lucru, normal acoperă portofoliul complet, SAS, hipervizor, VMware, Hyper-V, Linux, Microsoft și mai nou față de echipamentele existente, baze de date Oracle și SQL. Deci, practic, tot ce este disponibil într-un mediu enterprise poate fi backupat cu acest tip de soluție. Soluția vine cu capabilități de backup off-site. Deci, practic, după ce realizăm primul backup din mediul clientului pe un echipament Active Protect, putem mai departe să facem o copie suplimentară de backup off-site, fie pe un alt echipament Active Protect, fie pe un depozit de stocare din portofoliul Synology și vom vorbi mai târziu despre acest lucru. E vorba de data tiering. Plus posibilitatea de a face backup în cloud, fie cloud-ul Synology, fie cloud third party Amazon S3. Așa cum am spus anterior, unul dintre, pe lângă faptul că este o soluție dedicată de backup enterprise, un alt avantaj major este că un astfel de echipament de pe 7400 sau și de pe 7200 putem administra multiple site-uri. Și scalarea se poate face, de exemplu, de pe 7400, care este cel mai mare din portofoliu, putem administra până la 2500 de site-uri, ceea ce reprezintă foarte mult. Și aceste site-uri pot fi fie echipamente din noua serie, Active Protect, fie echipamente existente care rulează aplicația Active Backup for Business. Practic, echipamentele, dacă au un mediu mixt de echipamente Active Protect, cum ați văzut acolo în slide, de pe 340-320, care sunt pentru branch-uri sau echipamentele existente care rulează Active Protect, toate pot fi integrate în această administrare centralizată. Practic, cele care rulează Active Backup for Business vor apărea de backup în managementul centralizat Active Protect. Normal, fiind o soluție dedicată de backup, Enterprise vine cu mecanisme speciale de protecția datelor și securitate. În ceea ce privește protecția datelor, avem posibilitatea de a izola datele prin mecanisme gen AirGap, putem proteja datele de acces neautorizat prin tehnologii gen POL. De asemenea, avem cu acest management centralizat, beneficiem de o transparență asupra task-urilor de backup, deci practic avem vizibilitate ce echipamente s-au backupat, când s-au backupat, dacă backup-urile sunt funcționale sau nu. Și, bineînțeles, avem posibilități avansate de a verifica că aceste backup-uri sunt funcționale și în caz de dezastru putem să le utilizăm rapid pentru a restaura datele. În vedere că putem backupa în continuare
Putem recapa datele de la multiple site-uri pe un singur echipament și avem mecanisme de imutabilitate și encripția datelor. Trecem acum la ultima parte a prezentării. Este vorba de soluții de video surveillance. Vorbim de soluții de video surveillance smart. Nu insist foarte mult pe soluțiile tradiționale, le știți, deja au fost ceva timp în urmă, în care erau simple înregistrări, fără alerte în timp real, fără analize în timp real, fără AI. Unde ne focusăm noi? Ne focusăm pe partea de smart surveillance, prin care să putem să avem un management centralizat al tuturor mai multe locații, să putem avea alerte în timp real pentru a putea lua deciziile de business potrivite. Și aici câteva funcționalități importante ale portofoliului nostru de smart surveillance. Mai întâi scalabilitate. E simplu, putem porni de la bine cunoscutul NAS, care rulează aplicația de Surveillance Station, care este inclusă în pachet, nu este un cost suplimentar. Există mai nou, va exista într-un anumit interval de timp, un switch Synology PoE și camerele conectate. Este cea mai simplă soluție. Mai departe, environment-ul se poate scala la 10 de camere. În funcție de limita, este doar performanța hardware a economicii Synology, putem avea un station, rack station, sau putem merge până la cel mai mare echipament din gamă, HD 6500, care duce până la aproximativ 6 de camere, depinde de codare și mulți alți factori. În plus, avem și o flexibilitate foarte mare, doar că suntem ONVIF compliant, putem integra peste 9000 de camere de la mulți alți vendori și putem crea un environment mixt. Camere de surveillance Synology cu camere third-party, totul într-un singur management centralizat Synology. Dacă vorbim de partea de management centralizat, avantajul este că, pe lângă managementul on-site Surveillance Station, avem o aplicație Centralized Management Station, care este parte din software-ul Synology, cu care putem gestiona până la 3.000 de servere și peste 30.000 de feed-uri venite de la camere de surveillance. Ceea ce este imens de mult. Este imens de mult. Deci, practic, putem scala de la o soluție foarte simplă, un small business, small office, home office, până la o soluție la nivel de oraș. Așa cum am zis, Central Management Station oferă un management centralizat, mai multe site-uri. Este un mare avantaj, un management simplificat. Managementul este de asemenea intuitiv și când spunem că este intuitiv, avem câteva mecanisme clare, pentru camere putem să facem auto-discovery, le introducem în rețea și sistemul de management le sesizează și le integrează, le putem adăuga prin adrese IP sau putem simplu preconfigura camerele și importa în sistem și le putem deploya în NOAS. Practic, ca și concluzie, putem adăuga 300 de camere în mai puțin de 30 de minute, ceea ce este fantastic. Ca noutate, portofoliul Synology nu vine chiar imediat, dar este pe roadmap, vor fi switch-uri PoE cu 5, 8, 26, 5, 10 și 26 de porturi. Avantajul lor este că aceste switch-uri PoE vor fi integrate în Surveillance Station. Practic, echipamentele care vor fi conectate la aceste switch-uri PoE vor putea fi administrate
prin intermediul switch-ului PoE din Surveillance Station. Deci, practic, putem avea un management centralizat datorită acestei noi funcționalități. Un alt feature extrem de important este proactivitatea. Aici, bineînțeles, este bazat pe funcționalitățile de AI. Dacă ne uităm la portofoliul actual, avem echipamente dedicate de video recording, AI, DVA 1622, plus un portofoliu de camere. Ca și camere, sunt câteva existente, câteva care sunt pe roadmap, dar tendința este să acoperim o gamă cât mai largă, de la 5 megapixel până la 8 megapixel 4K. Vedeți acolo o cameră cu turel, bullet, fisheye. Deci, practic, încercăm să avem un portofoliu cât mai complet, dar, în același timp, păstrând interoperabilitatea cu alți vendori. Da? Adică nu este obligatoriu să fie camere Synology. Important în ceea ce privește partea de software, funcționalități prin care putem să ne asigurăm acea proactivitate și să detectăm diverse evenimente. Avem acoperim funcționalități de gen people counting, intrusion detection, crowd detection. De asemenea, putem să, în cazul unor înregistrări, să facem stat search, să găsim o anumită înregistrare. Aplicații de altfel cunoscute, face recognition, license plate și people counting pentru a detecta zonele aglomerate. Alte două funcționalități extrem de importante, Dynamic People Mosaic, practic, este o funcționalitate prin care putem proteja identitatea unor persoane, este o cerință de GDPR și aceasta este suportată de software Synology. Iar o altă funcționalitate este că putem detecta pericole, smoke detection, prin accesarea în timp real la acestor înregistrări. În gama de noutăți Synology, de asemenea, avem un echipament DVA, practic este replica la scară mult mai mare a acelui echipament DVA 1620 din Learning Video Analytics, care de data aceasta este un echipament Enterprise care poate duce până la 100 de canale și 40 de task-uri de analiză. Deci, practic, cu acest nou produs, clar putem să acoperim orice cerință pe parte de surveillance. Deci putem scala de la echipamente dedicate de registrare cu AI, mici, DVA 1622, până la echipamente care să acopere mult mai multe canale de registrare și mult mai multe task-uri. O altă funcționalitate importantă este video search, semantic video search. Practic, la înregistrări putem atașa un anumit text pe baza căruia putem să găsim mai ușor ulterior înregistrarea, să o marcăm pentru căutări ulterioare. Și în ultimul rând, o altă caracteristică importantă este fiabilitatea. Fiabilitatea este dată de posibilitatea nativă a tuturor echipamentelor Synology de a folosi funcționalitatea de high availability. Practic, putem să creăm o soluție cu două servere, unul activ, unul în standby, și datele de pe serverul activ să fie constant replicate pe cel de-al doilea server, iar în caz că se întâmplă o problemă și serverul principal este nefuncțional, se poate folosi serverul care este în mod pasiv. Cam atât am avut să vă spun.
Sper că noutățile de la Synology v-au stăvit interesul. Cel puțin pentru mine, așa cum a spus și colegul Ismar, dă o altă dimensiune, dar ce a făcut în 2023 și clar tendința este de a merge către Enterprise, a fost câteva echipamente cu care targetăm nivelul 0 al soluțiilor de stocare cu latență sub 1 milisecundă, echipamente scale-out care acoperă zeci de petabytes, plus partea de surveillance, care funcționează într-o zonă foarte avansată de surveillance și zic că lucrurile sunt foarte bune și sper să putem să creștem împreună. Mulțumesc foarte mult!